Slavă ție celui prin care nicio pierdere nu e de neînlocuit și tuturor le dăruiești viața de veci. De ce zâmbește tainic toată făptura în zilele de praznic? De ce atunci se revarsă în inimă o minunată ușurare, fără asemănare cu cele pământești, și însuși văzduhul devine altar și biserică purtătoare de lumină? E adierea harului tău, e strălucirea taborului, cerul și pământul cântă atunci laudă. Aleluia! Când prunc fiind te-a chemat cu înțelegere pentru prima oară, mi-ai împlinit rugăciunea și mi-ai adumbrit sufletul cu pacea harului tău. Atunci am înțeles că tu ești bun și fericiți sunt cei care aleargă la tine. Am început a te chema din ce în ce mai des, iar acum strig: slavă ție celui ce plinești cererea mea pentru cele bune. Slavă ție celui ce veghezi necontenit asupra mea. Slavă ție celui ce tămăduiești neputințele și scârbele cu trecerea vindecătoare a timpului. Slavă ție celui ce singur știi de ce îngădui să fim prigoniți. Slavă ție celui ce faci nepieritor tot lucrul cel înalt și bun. Slavă ție, Dumnezeule, în veci. Amin.